Am mereu fericirea că la partidul meu există oameni de calitate și avem acel Consiliu Consultativ din care și dumneata, Bădie, faci parte și mă bucur nespus că avem niște consilieri puternici, consilieri care ne dau o expertiză în orice domeniu. E bine că ai consilieri de ispravă și mă bucur că ai și pe cine lăuda. Eu cred că doar un partid cu condiția voastră ar putea avea șanse să construiască ceva în România. Acum am mai spus-o recent că fiecare vede în intrarea în Parlament porțile raiului, că dacă se vede acolo, face minuni. Nu. Dacă te duci în Parlament, trebuie să știi ce ai de făcut acolo. Dacă ai intrat în politică, să știi pentru ce ai intrat. Să slujești țara, apoi țara trebuie să o slujești. Și de asta are nevoie țara, de oameni, de tineri, care să o ridice, să o salveze, nu să o jăpcuiască. Eu, în locul vostru cu Partidul Tânăr, m-aș gândi să organizez echipa după punctele slabe ale administrației României și ale politicii din România. Și ca specialist în instituții politice, deci în țara asta trebuie umblat serios la sistemul politic și în primul rând la separația puterilor în stat. Și păcatele pică evident mai mult pe puterea judecătorească, care este principala formă de activitate a statului vinovată de situația în care a ajuns țara. De aceea v-aș sfătui să căutați un jurist, nu de la fără frecvență, nu adunat de la facultăți din acestea înființate în anticamera ministrului, ci oameni de carieră și oameni care au făcut ceva între ale dreptului. Iată, eu aș recomanda doi oameni. Unul ar fi Dan Voinea, care a fost singurul procuror ce a avut curajul să spună adevărul despre masacrul de la Revoluție și despre scenariul de la Revoluție. Și lângă el mai văd un om de ispravă, pe Teodor Mărieș, nu un om instruit, dar un om de curaj, s-a văzut la Revoluție, și apoi un om care a reușit la Curtea Europeană a Drepturilor Omului să întoarcă soluția juridică dată în România pe dosarul Revoluției și să califice faptele de la Revoluție drept genocid, imprescriptibil, și să deschidă calea urmăririi principalilor vinovați. Pentru că atâta timp cât asemenea vinovați nu vor răspunde în fața legii, atunci cei care fură și își bat joc de țară n-au aș face grijă că vor da socoteală pentru faptele lor aiurea. Deci, de asemenea oameni aveți nevoie și eu cred că sunt în țară, sunt destui patrioți și oameni vrednici care să vă ducă pe drumul cel bun și să vă pună în slujba țării. Un aspect. În al doilea aspect. Vă spuneam la început de Declarația de Independență americană, care a stabilit cu mai bine de 200 de ani în urmă că atunci când un popor este oprimat, este batjocorit, o duce rău, nu are numai dreptul să răstoarne regimul. Are și obligația. Are obligația. Ei, politica să o luați ca o obligație dacă o faceți și ca o datorie față de țară. Avem o țară frumoasă, încă bogată,
cu oameni vrednici care încă mai poate fi salvat dacă se găsește cine să o facă. Și apoi, peste toate necazurile și nevoile care ne apasă, avem o datorie sfântă, Basarabia. Așa e. Basarabia este pământ românesc, românii din Basarabia au suferit mai mult decât toți, așa, și citesc ziarele basarabene, au niște intelectuali strașnici, așa, au niște artiști grozavi și poporul român întregit cu Basarabia și așa unirea în fapt există, ar însemna mult pe harta Europei și poate am ajunge ce am fost altădată în perioada interbelică, când eram Elveția, mica Elveția a Europei. Așa să fie, să refacem adevărul istoric Da. și să-i găsim pe acești oameni de ispravă de care spuneți dumneavoastră, să-i aducem la un loc, alături de oamenii actuali din Partidul Leu și împreună să răzbim împotriva corupției și politicienilor corupți din România. Da, să vă ajute Dumnezeu și pedala apăsată în primul rând pe sistemul judiciar, pentru că ei care trebuie să fie model, etalon de moralitate, și-au dat în pietii cu totul acum și din oameni ai legii au ajuns nababi cu niște pensii și salarii așa de se sperie cerul și lumea suferă și pătimește și apoi cel mai grav că pătimește ideea de justiție. Dumnezeu să vă ajute. Doamne ajută! Da, binecuvântat. Și mulțumim, Nea Vasile, că ești alături de noi, bădii. Alături până la ultima suflare.